O mare nenorocire s-a abătut asupra unei femei din Constanța. Casa a fost pur și simplu spulberată de o explozie, iar ea a fost scoasă de sub dărâmături de medici de la Smurd. Cauza deflagrației se pare o acumulare de gaze de la o butelie rămasă deschisă. Totul s-a întâmplat dimineață, de vreme. Femeia de 78 de ani a vrut, cel mai probabil, să-și facă ceva de mâncare. Și când a aprins aragazul, s-a produs deflagrația. Când am venit, am auzit că de la o butelie. Fiind vecină aici. Doamna era, vecina era singură. Era singură, i-a murit soțul și mai sigur cred că a vrut să-și facă ceva să mănânce. Și i s-a făcut rău între timp și a explodat butelie. Na, lumea era în casă și m-a sunat de la mâncă să vin în casă, că e pericol mare. Mi-a zis că s-a dărâmat peretele de la butelie, mi-a zis. La fața locului au sosit imediat două aute speciale de pompieri și două ambulanțe. S-a produs o explozie, din fericire neurmată de incendiu. Casa a fost foarte grav afectată de suflul acestei explozii. A fost găsită o persoană, o femeie de aproximativ 78 de ani. Era rănită, dar conștientă. O vecină de-a ei a avut și ea nevoie de îngrijiri medicale după ce a fost rănită de geamurile sparte în urma exploziei. Mama acesteia a făcut un atac de panică. Și ce te doare? Unde? Am fost la doamna acolo la ambulanță. Te-a lovit doar în față? M-a lovit la cap și geamul, în picior. Da. Geamul cu totul. Și ați mers la ambulanță? A zburat tot, am fost la ambulanță. Necazul femeii este cu atât mai mare cu cât în urmă cu 6 săptămâni și-a pierdut soțul. Când își va reveni, va ajunge probabil în grija rudelor, din cauza că în casă nu se mai poate locui.